Într-un butoi am găsit 15 bucăți de piele, 2 bucăți dintr-un sân foarte păros și 2 buci, iar o oală de pe aragaz era pe jumătate mâncată. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Știți ceva? Am avut un intro foarte curajos, cred că deja v-ați dat seama despre ce vorbim astăzi, dar dacă nu v-ați dat seama, vă zic de pe acum, nu se merită să mâncați, puneți mâncarea aia jos, nu contează ce mâncați, nu mă interesează, puneți-o deoparte, vi se întoarce stomacul pe dos și dacă desenați, nu știu, faceți unghii, vă machiați, puneți toate lucrurile astea deoparte, ok? Fiți atenți la mine. Dar de fapt, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună și spor la treabă. Astăzi vorbim despre nimeni altul decât Karl Denke, care este unul din cei mai oribili mâncători de oameni, ca să nu zic termenul. Și vă zic de pe acum că această poză este singura poză existentă pe această planetă cu faimosul Karl Denke. Bine, eu zic faimos, dar eu sincer nu prea am auzit de el înainte să fac acest research. Și da, în caz că vă întrebați cum arată în această poză, este exact la ceea ce vă gândiți voi, da, e în coșciug. Trecem peste, am găsit destul de multe surse și informații la adresa acestui psihopat, dar practic s-a născut ori în 1860, ori în 1870. Ce știm este că s-a născut în acea perioadă în Prusia, Prusia fiind undeva între Polonia și Germania. În ziua de astăzi știu că nu mai există, este sudul Poloniei, practic. Și nu știm prea multe despre copilăria lui, știm că era un copil destul de antisocial, să spunem așa, am găsit mai multe surse care ar fi spus că el era autistic, însă nu pot să confirm treaba asta. Și ce știm este că la vârsta de 12 ani a fugit de acasă. Nu știm de ce, nu știm unde s-au dus, dar un lucru important pe care îl știm este că părinții lui erau fermieri și aveau destui de mulți bani, adică erau niște fermieri, nu știu, stăteau foarte bine financiar. Și trecem peste, la vârsta de 25 de ani, când tatălui Karl a murit și i-a lăsat moștenire o groază de bani, iar ferma i-a lăsat-o fratelui său mai mare. Și Karl s-a supărat foarte tare, așa că ce a făcut? S-a dus, a luat banii ăia, a cumpărat o fermă a lui, da, care era destul de aproape de ferma fratelui său în momentul ăsta și după a realizat că el nu prea poate să conducă această fermă, nu prea poate să facă prea mulți bani de pe ea pentru că nu știe să fie fermier pentru că a fugit de acasă. Așa că ce a făcut? A vândut ferma și și-a cumpărat această casă cu etaj. Și na, deși el nu prea știa să fie fermier, a învățat cum să taie porci și să fabrice tot felul de produse din piele de porc. Mai exact, nu știu, portofele, curele și bineînțeles că și carne de porc, care în perioada aia, da, prin 1990, oamenii se descurcau destul de greu. Și el și-a deschis acest magazin unde vindea carne de porc, curele. Era tot felul de chestii făcute din porc, da? Și cel mai viral lucru al lui de vândut, viral, doamne, cel mai popular lucru al lui pe care îl vindea foarte tare, era această carne de porc murată în borcane. Să fiu sinceră, eu n-am văzut în viața mea carne de porc murată în borcane. Bine, n-am văzut în viața mea carne de porc murată, nu știu dacă se vinde la noi în România, presupun că e o chestie, există, nu știu, n-am văzut în viața mea, trecem peste. Dar Karl a devenit atât de faimos, da, fiind acest măcelar de elită care vinde tot felul de chestii făcute din carne de porc, piele naturală și a ajuns să-și crească acest business atât de tare încât a ajuns să vândă carne de porc și în orașele de lângă. Omul meu era furnizor pentru nunți, pentru diferite evenimente, era, nu știu, cel mai mare măcelar din zonă și era foarte cunoscut. Pe lângă treaba asta, Karl al nostru era extrem de iubit de comunitate și când vă zic că era extrem de iubit de comunitate, porecla lui era Vater Denke, adică Papa Denke. Era văzut ca un tată pentru această comunitate și haideți să vă zic și de ce. Pentru că el având această casă, nu avea soție, nu avea copii și această casă avea diferite camere, să spunem așa, bine, să spunem așa, avea diferite camere și de fiecare dată când era cineva care locuia pe străzi, nu știu, era cineva care venea dintr-un alt oraș și nu avea bani, era cineva care ieșea din spital, ieșea din pușcărie, avea nevoie de un acoperiș deasupra capului, se duceau direct la Papa Denke al nostru. Pentru că Papa Denke era, nu știu, un sfânt. Își deschidea ușa pentru oricine, le dădea mâncare, le dădea și un job din când în când, da, să lucreze la măcelăria lui. Și pe lângă treaba asta trebuie să înțelegeți că el era un om extrem de religios, cânta în corul bisericii și era cel care ducea crucea la înmormântări. Nu știu, un mic fun fact. Dar ați înțeles ideea? Karl? Da, îl știm cu toții. Papa Denke, doamne, da, îl iubim pe omul ăsta. Ai vreo problemă? La el te duci și te rezolvă imediat. Bine, chiar îi rezolva imediat. Și na, el neavând soție și copii, era un lucru destul de ciudat pentru anii 1900, da? Cum să ai tu 30 de ani, bărbat, cu casa ta, cu businessul tău și să nu ai soție și copii? Doar că ăsta nu era un lucru ciudat pentru comunitate, pentru că, măi, poate vrea să se facă preot. Dacă nu știți, la catolici preoții nu poate să se căsătorească sau să facă copii. Poate vrea să se facă preot. Good for him.
am lovit lumina. Acum să vă fac așa o imagine în cap. Trebuie să înțelegeți că e anul 1920 în punctul ăsta, da, Carl trăiește o viață destul de ok, doar că tocmai ce s-a terminat primul război mondial. Hiperinflație și lumea moare de foame la propriu. Se vinde carne pe piața neagră, iar Carl al nostru, bineînțeles că încă avea foarte multă carne de vândut și o vindea pe piața neagră la un preț extrem de accesibil, pentru că oamenii mei mureau de foame. Țin să vă repet. Și din cauza hiperinflației, el a trebuit să își vândă casa. Nu prea am înțeles lucrul ăsta, dar practic el a trebuit să își vândă casa și după a reușit să închirieze parterul de la casă unde încă locuia și avea pe lângă treaba asta un garaj unde își continua el business-ul, da? Fabrica tot felul de lucruri, tot felul de portofele, tot felul de curele și returi la papuci, la pantofi, iertați-mă, încălțăminte. Așa că da, ați înțeles ideea, Carl. Mare om iubit, sfânt, religios. Toată lumea îl pupă. Mare șoc și groază pe 24 decembrie 1924, da, în ajunul Crăciunului, se aude din apartamentul lui Carl. E apartament din partea de jos a casei, da? El avea vecini sus. Se aud din partea de jos a casei niște urlete atât de tare de parcă tocmai cineva a fost omorât. Vecinul se ridică, se duce jos, speriat de bombe, pentru că măi, acolo stă Carl dacă s-a întâmplat ceva cu el. Și când ajunge jos pe coridorul casei, vede acest bărbat, dar numele lui este Vincenț. Probabil îl pronunț greșit. Vincenț al nostru avea o tăietură în cap. Eu zic tăietură, dar de fapt era o crăpătură în cap, pentru că omul meu a fost atacat cu un topor. Avea capul crăpat în două, aproape, pentru că omul meu încă era în viață, încă era relativ conștient. Se uită la acest vecin și îi spune: Papa Denche m-a atacat. Aparent, acest vecin era șocat. Papa Denche? Papa Denche al nostru, care ajută pe toată lumea, care hrănește gurile oamenilor de pe străzi, care nu au ce mânca, care mor de foame? Imposibil așa ceva. Sunăm la poliție, îl luăm pe Vincenț, îl ducem la doctor, îl reparăm, este încă în viață, se duce la secția de poliție și Vincenț al nostru le spune: măi oamenilor, Papa Denche, vă zic eu, mi-a dat topor în cap. Așa că ce fac ofițerii? Bineînțeles că se duc și îl iau pe Papa Denche al nostru, da, pe Carl, îl iau la secția de poliție, iar spre surprinderea tuturor, Carl e ceva de genul: da măi, i-am dat cu toporul în cap pentru că m-a atacat și a vrut să mă jefuiască. Iar ofițerii erau ceva genul: are sens, da. Era sub nicio formă Papa Denche l-ar fi atacat fără niciun motiv. Totuși, pentru că trebuie să urmăm protocolul, trebuie să-l punem pe Papa Denche în această celulă și să trecem printr-un fel de investigație. Și îi spun lui Carl: măi Carl, noi știm că tu ai dreptate, noi știm că tu nu ai făcut absolut nimic greșit, pentru că noi trebuie să urmăm acest protocol. Te închidem în această celulă peste noapte, iar dimineața, după ce trecem peste această investigație, dar trebuie să ne ducem pe la tine la apartament să vedem că totul este ok. După aia dimineața, când ne trezim, îți deschidem celula, pleci liniștit acasă. Am găsit mai multe surse la ce s-a întâmplat după această conversație, dar practic pe la mijlocul nopții, Carl este găsit fără suflare în celula sa, atârnat de geam cu o funie în jurul gâtului. Carl și-a luat viața singur. Ce aveai de ascuns, Carl? Spune-ne. Automat, ofițerii se duc la Carl acasă. Trebuie să aflăm ce s-a întâmplat. De ce ar face așa ceva Papa Denche al nostru? Și automat, când deschid ușa la parterul casei, sunt loviți în față de un puternic miros de oțet, chimicale și putrefacție. Iar acum ei se gândeau: măi, omul meu are un business, da? El are un business pe care trebuie să îl țină în viață. El măcelărește porci, el face tot felul de lucruri din piele, face săpunuri de casă, face carne de porc murată. Este logic să miroasă așa, nu? Automat oamenii mei iau și vecinii la întrebări, iar vecinii au spus că de câțiva ani încoace, da, de vreo 4-5 ani încoace, se tot plâng de acel miros puternic. Și când s-au dus la ușă la Carl să-i spună: măi omule, pute la tine în casă și ajunge mirosul și la mine în cameră, da, trebuie să faci ceva în legătură cu asta. Iar Carl al nostru a spus: măi oameni buni, eu sufăr de o boală incurabilă, iar singurul lucru care mă poate liniști, da, singurul medicament care mă poate liniști este procurat din câini. Așa a spus. Ce vrei să fac? Și el practic trebuia să aducă diferiți câini acasă și să ia acest medicament din corpul lor și era clar că o să miroasă așa, nu? Nu mai zic de faptul că omul meu punea la murat carne de porc, făcea tot felul de lucruri din piele. Era logic să miroasă așa. Așa că voi trebuie să vă simțiți prost că aveți tupeul să veniți la mine la ușă și să mă întrebați de ce miroase așa. Miroase așa pentru că eu sunt bolnav. Eu o să zic că era bolnav mental, ok, trecem peste. Eu sunt bolnav și sufăr și eu trebuie să procur medicamentele de
undeva. Așa că da, vecinii erau ceva genul, iartă-ne pe noi, nu se întâmplă nimic, da, nu ne mai plângem, nu ne mai plângem. Înăuntru acestui apartament, eu o să zic apartament, dar de fapt era, ați înțeles ideea, era subsol, înăuntru apartamentului, da? Înăuntru apartamentului găsesc nimic anormal. Borcane, zeci de borcane, cu diferite bucăți de carne murată, da, o să presupunem că era porc. Foarte mult oțet, foarte multă sare, mai multe unelte pentru murături, mai multe unelte pentru făcut săpun de casă, pentru că dacă nu știa, săpunul de casă se face din grăsime de porc. Am aflat prea târziu în viață lucrul ăsta. Diferite portofele, diferite curele, diferite șireturi de pantofi. Foarte multe oase și când zic foarte multe oase, erau peste 400 de bucăți de oase, care, na, logica le erau oase de porc, nu? Mai găsești și un fierăstrău și un tărnăcop și mai multe cuțite și o farfurie care conținea în jur de... Am găsit surse care zic 240-340, dar între 200 și 300 de dinți. Și nu știu dacă știți cum arată dinții de porc și dinții de om, dar ăia erau clar dinți de om. 300 de dinți de om. Iar ofițerul se uită la această farfurie și e ceva genul: wait a damn minute. Aici avem dinți de om și acolo avem carne de porc. Eu cred că aia nu e aia nu e carne de aia nu e carne de porc. În caz că n-ați făcut niște calcule, vă fac eu calculele. Omul meu era în acest business și vindea această carne murată de peste 20 de ani încoace. Automat toate oasele au fost trimise către laborator sau ce, Doamne iartă-mă, aveau ei în anii 1900 și au constatat că aceste oase erau în felul următor: 65 de picioare, toate de om, da. 65 de picioare, 120 de degete de la picioare, 150 de coaste și alte 10 de bucăți de coate, mâini, degete și torso. Oamenii mei ajung în dormitorul lui Carl și acolo găsesc foarte multe haine pline de substanțe roșii, să spunem așa, și erau extrem de multe haine de bărbați. Diferite mărimi, diferite culori, bine, normal că erau diferite culori, dar erau mult prea multe haine ca să fie deținute de un singur bărbat. Acum, haideți să vă zic despre aceste portofele și curele, v-ați dat seama că erau făcute din piele de om, dar o chestie care adică nu pot zic că m-a fascinat, dar nu mă așteptam, e ca acele șireturi, avea foarte multe șireturi, să fie făcute din păr din capul omului, da. Până să aștepte rezultatele de la laborator să fie confirmat că toată această carne nu este de porc, au găsit foarte multe documente, foarte multe ID-uri și portofele a peste 32 de persoane. Majoritatea erau bărbați cu vârste cuprinse între 30 și 40 de ani, dar printre acele documente s-au confirmat că erau oameni și de 16 ani și de 75 de ani. Deci Carl al nostru nu prea avea preferințe. Majoritatea erau bărbați, dar erau și destul de multe femei printre acești oameni și deși au găsit documente a 32 de persoane, victimele pot trece de 100. 100. Și na, până acum vă dați seama că nu aveau nimic concret care să ducă la faptul că Papa Denchi al nostru a fost cel care i-a ucis pe toți până să ajungă la acest jurnal. Carl al nostru era foarte organizat, ok? Acest jurnal conținea o listă cu efectiv fiecare om în parte, da, numele omului, data decesului și kilogramele de carne pe care le folosea de pe corpul lor. Gândiți-vă așa: Andrei Popescu, 32 februarie 1969, 52 de kilograme foarte delicioase. Pentru că da, în caz că n-ați realizat până acum, doar nu avea să, nu știu, să vândă toată această carne fără să știe ce gustare, nu? Un raport de la poliție spune în felul următor: într-un butoi am găsit 15 bucăți de piele, 2 bucăți dintr-un sân, foarte păros și 2 buci. În 3 oale erau bucăți de carne cu sos și păr. Carnea era roz și moale, tăiată din partea de jos a unui fund. Una din oale era pe jumătate mâncată. Aparent, s-au găsit mai multe informații și înainte ca Papa Denchi al nostru să își a vorbit cu un ofițer și a spus că de 3 ani încoace eu mănânc numai carne de om. Și ofițerul era ceva genul: ce amuzant ești! Cine glumește pe această... Ce amuzant ești?
Da? Nu te-ai gândit să ne spui mai devreme? Pe lângă toate aceste documente și lucruri găsite în casa lui Carl, au găsit mai multe bucăți din ziare cu știri care arătau criminali care ieșeau din închisoare și oameni care ieșeau din spitale. Deci, practic, omul meu încerca să își facă un fel de listă cu următoarele victime. Adică, oamenii mei ieșeau din închisoare, nu aveau unde să se ducă, sau oamenii mei care nu aveau case, dar care locuiau pe străzi, și Carl era foarte, foarte bun la suflet și îi lua la el în casă. Prima victimă care ar fi pe mâna lui Carl ar fi fost făcută în anul 1903. Noi suntem în anul 1924. Bine, nu acum suntem în 2024. Acum, în poveste. Anul 1924, nu știu de ce ar trebui să vă explic, 21 de ani de zile, confirmate, să spunem așa, că au fost peste 42 de victime. Să spunem că 100 este o exagerare, da? 42 de victime în 21 de ani. Dacă nu știți matematică, vă fac eu, 2 victime pe an. E mult. E mult. Și o victimă pe an este mult. Țin să vă reamintesc că tot orașul cumpăra carne de la acest om. Tot orașul îl cunoștea. El este cel care duce crucea la mormântări. El este cel care cântă în corul bisericii. Papa Denche ia oameni de pe străzi, le oferă un acoperire deasupra capului. Și deși a trebuit să-și vândă casa după primul război mondial, avea această cameră, da, acest apartament la subsol și încă ajuta oameni. Cum poate omul meu să omoare toți oamenii ăștia? Bine, nu toți, majoritatea oamenilor. Și eu mă întreb cum în 21 de ani nu a fost unul dat dispărut, iar Carl al nostru nu a fost suspectat nici măcar o singură dată. Adică până și în momentul în care omul meu a venit cu capul despicat în două la secția de poliție și a zis Carl Denche a fost cel care mi-a despicat capul în două, oamenii mei nu l-au crezut. Știți ce au zis? Omul ăsta sigur e beat. Excuse me? Vreau să mulțumesc persoanei care mi-a sugerat acest caz. A fost foarte, foarte interesant de a face research pe el, deși nu am găsit atât de multe informații. Cazul este... Nu mi se pare că acest caz este destul de vechi. Adică avem cazuri de prin anii 1700-1800 și avem mult mai multe informații despre acest caz. Mi se pare că ar trebui să vorbească mult mai mult despre el, doar că în acea perioadă, din cauza războiului mondial, din cauza inflației, din cauza faptului că oamenii mei mureau de foame, existau prea mulți oameni care mâncau alți oameni. Și foarte mulți reporteri au dat vina pe stat, pe guvern, pentru că ei au făcut prea mulți oameni ca să recurgă la aceste lucruri exagerate, să mănânce alți oameni. Și acum că stau să mă gândesc că acest lucru îmi aduce aminte de Ed Gein foarte, foarte mult. Doar că Ed Gein nu murea de foame, el pur și simplu încerca să facă... Îl mai țineți minte pe Ed Gein? Dacă nu ați văzut episodul, nu știu, mi se pare destul de cringe să mă uit la el pentru că l-am făcut acum atât de mult timp și nu aveam atât de multă experiență în a face videoclipuri pe YouTube, dacă pot să zic așa. Dar, practic, omul meu a făcut curele din sfărcuri. Anyhow, trecem peste. Din păcate, nu avem un proces. Din păcate, pot să zic, nu știu, omul meu și-a luat viața. S-a simțit cu musca pe căciulă, mă întrebare de ce. Și nu avem un proces, nu avem, nu știu, o pedeapsă pentru acest om, dar mi s-a părut un caz foarte, foarte interesant. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Mulțumesc din suflet, apreciez tare, tare de mult. Voi nu știți treaba asta, eu știu, deși am postat săptămânal, dar au trecut 3 săptămâni de când am filmat ultima dată. Mă simt destul de ciudat să fiu aici înapoi în această cameră pentru că tocmai ce am venit din vacanță din România. Vreau să vă aud părerile în comentarii, chiar vreau să știu. Vreau să-mi spuneți despre ce alți criminali vreți să vorbesc, pentru că acum încep o altă listă cu următorii criminali despre care vreau să fac. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Ce mai am de zis? Nu știu dacă mai am de zis ceva. M-am învârtit atât de mult pe acest cont de mine să vomit. Trecem peste. O să începeți să observați că urmează să dispară lucruri de pe fundal, pentru că începem să trimitem lucruri în România, pentru că urmează să ne mutăm. Mai aveam ceva de zis, nu mai aveam absolut nimica. Eu am fost Ceci, sper că nu v-am traumatizat prea mult ca să vă puteți uita și la următorul videoclip. Nu uitați să lăsați like, cum să subscribe, tot ce puteți ca să mă ajutați. Ok, mulțumesc frumos. Iar până trauma viitoare, stay safe. Voi nu știți lucrul ăsta, dar eu am încercat să încep să filmez acest videoclip cu mult timp în urmă, doar că Luță s-a pus pe laptopul meu și a trebuit să stau să-l iubesc, n-am putut să-l las, știți ce zic? Și acum este... Hai să vă arăt niște picioare de pisică. Bună ziua! V-ați dus!